Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Asta e pentru prima oară când o să facem reacții la un videoclip cu Bloop vs Godzilla. Să scrieți în comentarii cine credeți că o să câștige. Și hai să trecem la treabă. Ăsta cine ar trebui să fie? Bloop sau un alt stil de pește gigantic? Ia. Totuși, ca să știți, e pentru prima oară când vom face animații, când o să reacționăm, e pentru prima oară când reacționez și o să fac un videoclip de genul, fiindcă nu mi-am filmat de multă vreme, știu, de vreo o lună sau ceva de genul, fiindcă m-am lăsat o leacă, nu aveam chef, aveam și treabă, mai desenam ceva și îmi petreceam timpul pal cumva. Păi, acum haideți să vedem cine o să câștige, Bloop sau Godzilla. Bă, eu o țin cu Bloop, sunt fan mare Bloop. Wow! Bă, frate! Era de 10 ori mai mare. Mamă, ăsta e mini Godzilla, asta e Godzilla, stai. Ce ochi are. S-a enervat, ăsta e aia. Bă, cât de mare ar fi Godzilla, mini Godzilla asta? Mai mare aproape decât Godzilla normală? Uitați-l pe Bloop. Mamă! E gigantic față de toți peștii. Ia, vine mini Godzilla. Se atacă pe de Bloop. N-are treabă. No. Bloop îl bate pe ăsta. Ia uite-l pe ăsta. Ce pești au mai fi și ăsta? Ce ciudat. Stai și luptă cu ăsta? Sau nu? Nu înțeles. Stai. Ok. Wow! What? Gigantic! Mă! A venit Godzilla? Și zice, nu îmi place de Godzilla. Are un singur lucru special la ea. Laserul și doar atâta. Și doar mușcă. Doar asta. Bloop are mai multe chestii. Oh, frate! Oh! S-a spărat Bloop. Mamă, dar gigantic Bloop. Mai gigantic decât Godzilla. Ia, hai, Bloop. Nu pot. Nu cred. Bloop, hai, că țin cu tine. Deci să scrieți în comentarii cu cine țineți. Fan Godzilla ori fan Bloop. Sau amândoi, nu contează. Mamă, ce rapid e Bloop. Forță! Ia! Hai, Bloop! Hai! Mamă! Hai, Bloop, țin cu tine, știu că poți. Mamă, dar ce mică-i față de Bloop. E doar șoricel. Uitați! Wow! Bravo, Bloop! Aoleu, vin și urății ăștia doi. Pichindei. Ăsta gen-i fratele mai mare, ce? Aoleu! Nu, Bloop, nu! Bă, nu te cred. Am zis eu că Godzilla e puternică. Deci dacă n-avea laserul, nu câștiga nici
în meci. Bloop e cel mai puternic pentru... What? Ați văzut și voi? Stați. Ați văzut și voi? Wow! Wow! Hai să facem și o altă... Asta e partea a doua, bănuiesc. Vă dați seama? Bun, asta e a doua parte. Dark Bloop versus Godzilla Earth. Care câștigă? Bă, eu cred că Dark Bloop. Dark Bloop. Eu am zis să sunt fan Bloop. Sunt fan Bloop. Nu. Godzilla. Deci, nu știu, Bloop e mult mai puternic. Oh! Mamă, ce a făcut? Ăsta e Bloop-ul normal. Nu-i Dark Bloop, o să-l vedeți cine e Dark Bloop. Bloop e mult mai puternic, e mult mai mare, e mult mai gigantic. Și de 10 ori mai puternic decât Bloop-ul ăsta. Ia, trezește pe Godzilla. Mare de s-a făcut Bloop. Stați, ați văzut ce ochi are? Un albastru, vai. Oh, frățiorule, nu prea cred că ai făcut o alegere bună. N-ai făcut deloc o alegere bună, fratele meu. Ia. Bă, cum l-a luat? Oh! Deci doar o îmbrățișare și l-a și omorât. Wow! Bun, și-am revenit. Wow! Wow, ați văzut cât de gigantic e Dark Bloop? Uitați-l alea ce ochi roșu oare. Aoleu. Nu, bă! Bă, du-te, bă, de aici. Hai, Dark Bloop, nu te da bătut. Dă-i. Mă, ce arătat. Bun. Dați-o pe Dark Bloop. Hai, mă, nu. Bă, l-a aruncat, frate. Acum se face, se activează. Nu! Hai, Dark Bloop, nu te da bătut, bă. Bun! Aoleu. Nu zic că ăsta e finalul, ia stați. Nu-i finalul? A apărut Bloop. Au. Și ăsta e șmecher. El Grandmaja versus Godzilla. Sincer, ce animații mai am putea face? Uite, Bloopzilla Earth versus... Wow, ăsta e interesant, mai l-am văzut. Bun. Deci aici scrie Bloopzilla Earth versus... Deci e Bloop, simplu, combinat cu Godzilla Earth versus Abyssal Godzilla. Ciudată denumire, dar hai să vedem cât de puternic o fi. Aici avem normalul Bloop. Asta ce e? Stai. Ia. Îi place, se uită la codiță. Wow! Săracul Bloop. Ăsta-i, stai. Ăsta e Bloopzilla Earth. L-ați văzut? Mamă, păi gigantic. Uitați-l alea cum l-a făcut. What? Săracii Bloop. Bloopii normali. Săraci. Ăsta-i. Bun. Și mușcă din nou, nu mai face aceeași greșeală. Wow, ăsta.
Înțeleg Blupsila acum urmează. Lupta epică. Mamă, dar ce viteză are. Da mic, da puternic. Aoleu, hai Blup, dar de ce te văd că pierzi în fiecare rundă? Hai din nou Blup. Știi că... Ce l-am mușcat de picioare. Șobolan de pădure. Hai. Nu! Nu! Nu te cred! Bă, frate! Se activează și asta. Uite-l o leacă, că de... Deci uitați-l o leacă de... Mă, gata, s-a enervat Blup. Nu mai are în față. Uitați-l o leacă. Wow! Are laserul lui Godzilla Earth. Foarte bună. Mamă, uitați-l ce a făcut. Mamă, n-ați văzut? Nu. Frate, mi-a dat putere. Bine, mă. Degeaba. Degeaba, frate. Degeaba. Nu a disat Godzilla. Ai pierdut. Nu! Nu, bă! Haide, bă! Nu! Și lovești și pe urâtul ăsta. Șobolan de pădure. Nu. Cred că se sfârșit asta. Trebuie să se întâmple ceva acolo. Vine Godzilla Earth! Ce face? Oh! Și n-a câștigat gen niciunul? Ok. N-a câștigat niciunul. Din câte văd. Păi și cam... Încă un videoclip și gata. Bă, cam asta mi se pare cam interesant. Bun, am dat pauză pe videoclip. Vreau să vă spun un anunț acum, că cine vrea să trimite un comentariu cu la ce reacții să mai facem, să scrie acolo și o să aleg unul dintre voi, cinstit. O să dau la roată și cine a picat, ăla o să, la videoclipul acela o să reacționez. Ok? Bun, hai să continuăm. Ok, nu ne interesează. De la subiect trecem. Mama. Liniștită, marea. Oh. Cine apare? Oh! Ăsta-i Manda. L-am mai văzut odată pe Manda, sau de 2 ori. Oh, și asta e o balenă. Balenă obișnuită, da. Uitați-l cât de gigantic e. Mai bine puneam cenzură când se întâmpla asta. Dar fie. Ok. E bun. Oh. Și simte mirosul de sânge. Și... na. Godzilla. Eu acum țin cu Manda. Cu Manda țin. Nu țin cu Godzilla. Acum țin cu Manda. Eu, în general, eu țin mai cu Blup. Dar dacă e Godzilla versus Manda. Fiindcă e și puternic. Și chiar îmi place de Manda. Eu nu sunt fan Manda, dar e bun. Haideți să vedem. Uitați-l, bă. Uitați-l doar. Zici că e... Stați așa. Zici că e șarpe acvatic. Cu cap de
crocodil și cu sepia aia de un dinozaur. Era ceva, un dinozaur cu un de-ăsta în față, cu un corn, 3 coane, așa. În fine, haideți să vedem. Ok. Mamă, ce... Mamă. Păi de clar, fraților, păi Manda câștigă aici, Manda. Nu zice, dar am presimțirea că... De hai să-i punem numele lui Manda, Amanda. În fine, altă dată o să jucăm și Amanda Aventuroasa. O să-mi fac curaj. Totuși, mi-e cam frică și o să joc cam noaptea. Wow, bă, dar ce-a dat lui... What? Bă! Oh! Ce-a... Eu am zis că țin cu Manda, că Manda e puternică rău. Ia. Mă, fix lângă delfina aterizat. Nu. Bă, dar de ce nu mai laserul? Frate, ok, dar laserul... Deci, dacă n-avea laser... Frate... Deci, dacă n-avea laser, era cel mai slab. Doamne, frate... Nu! Nu cred. Nu cred! Oleu, scena asta de frică. Valeu. Și stați așa. Bun, băieți și fete. Asta e ultima animație. E cam lungă. Și de asta zic că e ultima animație. Asta e cam șmecheră animația. Nu cred că am văzut-o de aia. Bănuiesc că o să fie șmecher. El Gran Maja. Și The Bloop se apropie. Ok. Nu mă interesează chestia asta. Sar oameni ca să o moare. Ia, uitați, bă, băiatule. Ăsta e El Gran Maja. El Gran Maja. Sau ăsta e The Bloop? Da, ăsta e The Bloop. Deci vă dați seama. Wow! Stați că dăm o dată mai față. Wow! Frumoasă animație, sincer. E frumoasă animația, zici că e realistic. Îmi place. Ok. Uitați-o pe The Bloop. Bun. Mâine sau în alt videoclip o să fac un videoclip special, cum o să desenez cu vecinul meu când ajung în România, fiindcă sunt plecat din țară, sunt în Grecia, în vacanță aici, și o să fac un videoclip. Stop. Ok. Și o să fac un videoclip cum desenăm cu marcare. Deci dacă strângem o anumită sumă de 5 like-uri măcar, sau 10, o să facem acel videoclip. Și dacă strângem peste 50 de like-uri, o să desenez cu marcarele Ohuhu. Sunt foarte scumpe și o să desenăm foarte șmecher. O să facem maxim de vreo o oră videoul. O să facem și un videoclip cum ne jucăm Minecraft Stumble pe calculator tot.
efectiv, deci da, o să fie foarte funny și na, haideți să continuăm. Să ziceți în comentarii cine o să câștige aici, The Bloop ori El Gran Maja sau El Gran Maha. Bă, eu tot cu Bloop țin. În animații eu țin numai cu Bloop, dar în viața reală tot cu Bloop țin. Știu că Bloop e cel mai puternic și au dispărut Bloop și bă, uitați pe leagă doar ce dinți are. Uitați doar ce animații. Ești că e film, frate. Da, dar chiar într-o zi o să facem o reacție la filmul Spider-Man, la un film nou pe nume Spider-Man Multiverse, în alte universuri, dar o să vedem. Ok? Bun. Deja se iau la bătaie. Eu cred că El Gran Maja va câștiga, fiindcă uitați la accidinți are. Are foarte ascuțiți. Dar normal eu țin cu Bloop. Uitați la ce putere are Bloop. Oh! Ce i-a făcut, bă, ați văzut? Eu în viața reală eu țin cu Bloop. În viața mea n-am văzut o așa animație de șmecheră. Mă jur, deci în viața mea n-am văzut. Bun, deci El Gran Maha deja e pe moarte. Eu zic că o să câștige The Bloop, fiindcă e foarte puternic. Și sunt mare fan, după cum am spus. Dar ați văzut alea că ce ochi are El Gran Maha? Deci, na, ochi ciudați. Foarte ciudați. Bun. Cred că o să încheiem la 6 minute. Fiindcă am o treabă de făcut. Și altă dată, sau mâine, o să fac un videoclip cu reacții cu Ban. Dacă strângem 50 de like-uri la videoclipul ăsta, o să fac mai multe animații, mai multe reacții sau o să vă arăt desenele cum le fac eu cu vecinul și cum ne jucăm pe calculator și o să ne jucăm Minecraft, Stumble, Roblox, nu prea, dar o să ne jucăm o grămadă de jocuri super șmechere și da. Deci pe cum vedem, Bloop aproape, aoleu, e pe cale să moară. Deci cum îi curge sânge. Mamă, săracul. Și El Gran Maha, săracul. Dar uitați cum a mușcat de coadă. Săracul de Bloop. Uitați-l, frate. Aoleu, săracul. Oh! Vă dați seama ce friptură se făcea din ăsta? O secundă. Bun, o secundă a și trecut. Bun, deci... Deci de acum înainte o să fac mai multe videoclipuri decât în trecut. În trecut, cum să zic, nu făceam așa de des videoclipurile, totuși era cam greu.
eram întrerupt și acum sunt întrerupt din 5 minute. 5 minute, deci, da. Totuși. Wow, ce e aia? E o navă, ce? Dar uitați-vă alea cât de gigantici îs. Wow, ce ok. Ce tare. Bun. Bun. Uitați, zici că-i sângele mov. Deci vă dați seama dacă oamenii combinau ADN-ul lui The Bloop și al lui Engramaha. Bun, băieți, am revenit. Vreau să vă spun acum un lucru. Că dacă o să am timp azi, o să fac și câteva filmări la mare. Cum o să pe sub apă. Și dacă strângem maxim 100 de like-uri, promit că o să fac videouri cu Minecraft, cu jocuri, să fie un canal ăsta de gaming și de reacții și de toate. Și de Minecraft, de orice, și de desen, de muzică, de orice o să fie. Păi până atunci haideți să continuăm. Vă dați seama dacă le combinați ADN-ul? Cred că va deveni Godzilla dacă le combinați ADN-ul. Uitați-vă leacă! Încerc să vă traduc acum. Dacă pot, nu știu. Nu prea știu engleza prea bine, dar na, câteva cuvinte știu, gen, nu prea sunt. Nu prea pot să zic că nu știu engleza. Știu o leacă. Peru, mare, față și bun. Que más se esconde en las profundas tinieblas oceánicas o en las entrañas más tupidas de nuestros bosques. Sin embargo, la pregunta que nos inquieta ahora es: Asta e o balenă. ¿sigue vivo? Tememos tanto de que ese monstruo esté allá abajo. Ăstea galbene. Deci tu nu înțeleg. Uitați chestia asta galben. Ce o fi, bă? Andemos en busca del cuerpo del demonio. Of the Bloop's La humanidad body. depositaba todas sus Humanity esperanzas en la plays victoria del in the supercetazo, victory of buscando el regreso de la normalidad. Return of Es una lástima Normality. que ni aun con la muerte de tormentos N-am como esa putut să serpiente te frate așa de repede. la que gozábamos de Deci la e greu, rău. Existen más monstruos ahí abajo. Especies descubiertas y por descubrir. Y nuestro destino parece cada vez más. Deci The Bloop e pe jos, foarte jos la ocean. Y veremos el cadáver de este valiente contrincante. A murit cică The Bloop. Și e foarte în jos, e la ultimul nivel de mare. Gen, e deja foarte jos, e cel mai scăzut nivel, e apa foarte rece. Acolo dacă îți faci treaba, efectiv îngheți, o să fie rece. Și cam atâta e pe ziua de azi. O să mai reacționăm și mâine și nu uitați de un like și subscribe acolo pentru a face mai multe videoclipuri cu reacții și să spuneți dacă în comentarii dacă v-a plăcut tot ce am făcut. Și na. V-am zis, dacă strângem o anumită sumă de like-uri, o să scriu acum în comentarii suma de like-uri pe care poate o facem, vreo 20 de like-uri ca să desenăm cu marcare, să ne jucăm și pe calculator, gen o să vedeți tot, efectiv, contul meu de Stumble, tot o să vedeți și Minecraft și tot. Deci, efectiv, nu vă oblig, dar dacă vreți puteți să dați și pe mine nu mă interesează. Bun. V-am lăsat. Hai, pa, pa.